Ce? Foarte Ligi. Drăguț. Echipa de sport. Cunosc mai bine cu Cătălin. Și îi mai mulțumesc încă o dată că m-a votat și el la protejați azi. Felicitări, Ligi. Felicitări, Ligi, ești protejat alături de Andreea. Mulțumesc, băieți! Acestea fiind spuse, veți merge rând pe rând în grădină și veți vota. Dragi fete, veți vota un băiat pe care nu-l mai doriți aici în această casă, iar voi băieți, o fată pe care nu o mai doriți aici în această casă. Berna, te rog!
câștigătorul celor 1500 de euro și liderul suprem în Casa Puterea Dragostei pentru săptămâna viitoare este de astăzi competiția își va închide porțile. Ați votat? Da. Sper că ați votat cu sufletul, cu inima. Cu tot. Eu chiar cu sufletul. Și bineînțeles cu mâna. O să-l rog pe colegul meu Docan să-mi aducă voturile voastre și să vedem de la cine ne luăm. La revedere! Doamne, câte alte o să-mi iau! Mulțumesc! Thank you! Deschidem? Da! Voturi grele acolo. Sam! Dezinfectat. Nu mi-l mai da. Dezinfectează. Lasă-l acum. Așa. Îl câștigă. Cine îl câștigă? Să-și-l ia de pe masă. O pica pe partea fetelor, deci... Cătălin. Mulțumesc. Și plecați împreună? Separat. Roxana. Face așa avion adevărat, dar pe același, dar separat. Fiecare la casa lui. Dar stați cum, doamna, că trebuie să plece doar o persoană, na. E, poate e și doua. Aha, ce ocazie specială. Vă duceți la aeroport together? Păi el așteaptă ale lui, pe mine ai mei. E bine, cap și eu de discuție. Acum, săptămâna trecută ai fost tu, acum e... Da, dar o să rămâi singur în cameră. Săptămâna trecută, cu Roxana și acum ce crezi? Cătălin cu Roxana. Tot. Sau ce? Livian, Andreea Pirui, Roxana și Cătălin. Da, bineînțeles. Vai, dar ce bine stă cu Cătălin în față, Roxana. Eu cinci. Parcă te potrivești mai bine decât cu Turcu. El mă trage înainte, tu mă vrei. Livian, Andreea Pirui. Patra. Deci lângă artist iară. Roxana, Cătălin. Ce asta? Două linii paralele. Dacă mă întreba, spune nimic. Păi asta zice, două linii paralele. Na. Eu nu l-am votat pe prietenul meu să nu mă facă șarpe. Hai să vedem, care l-am dintre noi? Haideți să aflăm cine va câștiga suma de 1500 de euro din această săptămână. Dar și cine va fi liderul suprem al casei Puterea Dragostei săptămâna viitoare? Cine își dorește mai mult să plece? Eu! Acasă? Eu! Și eu! Roxana! Pe timpuri mai abordam noi o strategie. De a vă lăsa pe voi să hotărâți singuri în camera roșie cine își dorește să plece mai mult. Eu, de obicei era cu banii. Cine ia ce, cu cine își protejează casa. Dar dacă ar fi să decideți dintre voi doi. Eu vreau să plec acasă. Eu vreau, doamna.
Eu vreau, doamna. Și totuși, dacă ați avea o discuție... Îmi pare rău că s-a întâmplat să ajung cu Roxana în față și că nu știam că și aș dorește să plece. Dacă știam că vrea să plece, nu ziceam că mai vreau să plec acasă. De ce? Acasă. Păi să nu mai fie interpretarea asta de prost gust. Deci renunți tu să plece ea? No, nu, zi, nu. Renunță ca să plec eu. Păi da, nu? Da, ea zis acum că nu vrea să plece, prin ce-a spus. Nu, azi renunță, nu să plec eu. Dacă plec, să plec eu, am zis să rămâi tu, omule. Asta am zis. Nu contează cine trebuie să plece, eu oricum. Oricum, nu depinde de voi. Făceam și eu așa, asta zic, nu depinde de noi și așa. Bun, până una alta, să aflăm cine este câștigătorul celor 1500 de euro din această săptămână dintre Livian și Andreea Pirui. Câștigătorul celor 1500 de euro și liderul suprem în Casa Puterea Dragostei pentru săptămâna viitoare Livian, felicitări! Mulțumesc! Pot să vorbesc? Am două motive să nu mă bucur. Unul că nu plec și al doilea că l-a Livian bani. Așa. Mulțumesc, deci, știm că te-am protejat, mă, cătă, mă. Am zis eu cumva că cel care va câștiga și protejează casa. Oricum, îmi pare rău că a luat el banii. Îți pare rău că a luat banii? Am glumit. De ce? Am glumit. Să le dau pe la moară. Dați la masă și tu, Cătălin. Nu. Și tu, dacă ți-e pare rău că a luat banii, ești vital. Am glumit, am spus că am glumit. Am să dau și apă la moară, că tot se poartă. Mai avem o cutiuță. Dați-vă mai în față un pic. Da. Drăguților. Să vedem. Roxana, de asta ți-ai luat rochia asta drăguță? Că știi cum să zic Cătălin în față. Vreau să lăsați un pic bârfa și să fiți atenți. Pentru că urmează să vă spun ceva foarte important. Vreau să înțelegeți din prima, dacă se poate, și aș vrea să înțeleagă și telespectatorii, de aceea am să vă rog să faceți liniște. De astăzi, competiția își va închide porțile. În acest sezon nu vor mai intra alți concurenți. Cu excepția a două persoane care se află în așteptare din cauza situației dificile prin care trece întreaga omenire, și a celor care au fost sau vor fi eliminați și ar putea reveni din postura de favoriți ai publicului. Practic, fiecare dintre voi are șansa de a ajunge în marea finală în acest moment. Și de a câștiga marele premiu, bineînțeles. În această perioadă critică, eliminările se vor face altfel decât de obicei. Cei care vor primi cele mai multe nominalizări în speță astăzi, Cătălin și Roxana, nu vor fi eliminați direct, ci vor primi o banderolă roșie. Asta era cu banderolă. Cei care pe parcurs vor acumula 3 banderole roșii vor părăsi competiția. În această seară, favoritul publicului, în speță Livian, nu își protejează casa. Fata și băiatul care au primit cele mai multe voturi din partea concurenților nu vor pleca acasă, ci fiecare dintre ei va primi o banderolă roșie. Pot să pun o întrebare? Te rog. Fata îi pune banderola băiatului și băiatul la fetei? Nu. Asta ține doar de ei. Nu. Așteptăm. Așadar, și domnișorul lui. Am să te rog dacă ești amabil. No. Să-i pui banderola. Nu eu pun, eu dau. Andreea. Eu dau, nu eu pun. Eu n-am cum să mă pun singură, dai la Andreea. Să mă pun Andreea, eu n-am cum să mă pun singură, ce-i? Eu puneți mâna asta, doamna Andreea, scuzați-mă că am... Așadar, în această seară, nu ne luăm la revedere de la ei, nici nu îi eliminăm. Îi ținem aici în casă, dată fiind situația cu care ne confruntăm. Felicitări! Mulțumesc! Felicitări! Mulțumesc! A luat premiul categat, nu mai zic nimic. Ați cuprezită fotbaliștii când se duc la echipă. Să vă rog și săptămâna viitoare și cealaltă săptămână să mă votați. Va trebui să-l purtați la fiecare gală. Pe bune? Da. Sau să le aveți la voi. Le avem la noi. Moi, sănătate. Ca să ne...
Păi de asta zic, hai doamna Andreea! Vreau să sunteți în carantină acolo pe noi! Dar Sergiu! Și-a fugit pe planul de turcu, bă, băiatul! Ați pronunțat Gabriel și 30 de minute în aer virusul, bă, ies afară! Păi să-l aveți trebuie să spun băgălare? V-am zis, bă! Gata, liniște, stați în mergeți la locurile voastre, că ați rămânat în palme! Asta pot să-mi da? Mai pun mâna pe scaune! Gata! Păi stă în aer 30 de minute! Nu mai pun mâna pe nimic acum! Stai acolo, te rog! Nu, acum... Asta la Sergio, n-ai făcut la mișto, bă! Sergi, fugi, bă! Reacție întârziată! Am să vă rog să aveți grijă de voi în aceste zile care urmează. Vedeți cu cine intrați în contact și dacă simțiți că ați atins o suprafață care ar putea fi contaminată, butonul de la lift, lanța ușii, etc., spălați-vă foarte, foarte, foarte bine și dacă aveți și la îndemână, bineînțeles, dezinfectant, clor sau spirit. Vă rog din tot sufletul meu, nu mai ieșiți, nu vă mai întâlniți unii cu ceilalți. Încercați să fiți mai solitari, dacă se poate. Vă rog din tot sufletul meu. Vă rog din tot sufletul meu. Păstrați distanța. Îți arde de plimbat, du-te singurică. Stai departe de mulțime, stați departe de oameni, pentru că este mai bine. E pentru o perioadă. Vă faceți vouă bine. Vă rog din tot sufletul meu. Din tot sufletul. Stați acasă. Protejați-vă și pe voi și pe ceilalți. Gândiți-vă că poate, ferească Dumnezeu, nu o să luați voi virusul, dar pur și simplu doar îl purtați și îl dați vreunui om în vârstă de pe aici, care are acasă cât, nu știu câți copii și nepoți și îi curmați viața într-un punct în care poate chiar nici nu trebuie. De ce permite Dumnezeu lucrurile astea, n-avem de unde să știm. Important este că Dumnezeu îți dă, dar nu-ți bagă și în traistă. Trebuie să aveți grijă de voi. Aveți grijă de voi, punct. Cu cine schimbați fluide, unde, cum, când și de ce. Parcă m-a luat gâtul de aici. Opriți-vă, vă rog mult de tot. Te rog, Andreea, oprică. Dar n-am făcut nimic. N-am furat icoana eu, Andreea. Nu, serios. Dar te rog. Da, nu-i. Da, dar nu numai eu. Da, și toți. Da, nu. Da, nu. Da, nu. Hai, las că n-am din ar nimic. Chiar că zici că suntem la Survivor. Chiar că zici că suntem la Survivor, doar că n-avem niciun războinic aici în față, avem doar faimoși. Asta este, dragi telespectatori, rămâneți alături de Canal D pentru că urmează Survivor România. Vrei să faci pe Roxana geloasă? Dar nu are nicio treabă Roxana ca să o fac geloasă. Păi abia ai ieșit dintr-o relație. Nu are nicio treabă cu mine ca să o fac geloasă. Păi abia ai ieșit, ai două săptămâni de când ai ieșit. Păi stai că n-ai înțeles, eu ți-am ceva prin mesaje, ți-am zis Ramona. Dacă vrei, vorbim doar prin mesaje. Să nu aducem în emisiuni, nu crezi că te folosesc. Păi nici nu ai avea cum. Tu cum își permiți să o jignească pe fata asta dacă nu o cunoaște? Păi e vina mea. E vina ta, păi ia și-o trage atenția, măi, băiatule. Păi spui lui frate, tu că de azi înainte n-o să mai ai liniște aici în casă din cauza mea, că așa vreau eu. A vorbit Ligii cu Andy. Și-o zis că minți, că el nu are niciun video cu Ligii. Ba da, draga mea, are un video. Și dacă aduc telefonul acum și-l sunăm pe Andy, mă crezi că o să te fac grav de râs? Te faci tu de râs, măi, te-ai făcut tu de râs. Tu pe mine în viața, tu pe mine în viața ta n-o să mă faci tu pe mine de râs. E așa asumat că îl place, nu că e îndrăgostită sau că îl iubește, stați puțin. Mai e mult până să ajungă să fie îndrăgostită sau să te iubească. Mă place mai mult decât crede ea că mă place. Poate și tu o placi, dar nu vrei să-i arăți. Cătălin, de ce mi-ai scris ieri mesaje, dacă nu ești curios de mine? Îmi fac griji pentru tine. În momentul de față nu mă simt compatibilă cu nimeni din această casă, așa că, dragii mei, vă rog frumos în gală să vă faceți datoria, bine? De ce tinzi tu să tot menționezi ce spune Filip? De ce tinzi tu? Vrei să spun că te-am eu de spus despre el? Dacă crezi că ceea ce am făcut acum a fost o jignire și a fost o gestie, uite, eu nu o să mai zic și nu o să mă mai bag deloc. Păi dacă băiatul ăsta nu vrea să-și asume sau nu vrea nimic cu fata, să-și tot la ta casă, atâta, Doamne ferește că deja... Dar ce ai, mă, fata, mereu a dat și tot cu răutate și când s-o dus afară? V-a plăcut videoul nostru? Bineînțeles că v-a plăcut, altfel nu erați aici pe canalul nostru de YouTube. Dacă vreți să vedeți mai multe videouri, nu uitați! Subscribe, like și share, bineînțeles!
Iar pentru alte videouri, suntem aici, pe canalul nostru de YouTube, Puterea Dragostei.